Salut! După cum am spus, revin pentru ultima parte a acestor videouri și să începem cu ce spun ei, cu ce spun autoritățile americane, nu cu ce spun eu. Că nu sunt probe, că ce-au trimis. Să spunem ce au ei în documente, ce am găsit în documentele lor. În primul rând au cerut ca totul să fie secret, să fie ținut secret, să se comunice doar între instanță și agentul care se ocupă de caz. În al doilea rând, n-am fost niciodată audiat, anchetat, întrebat ce e cu mine, cine sunt, de ce, dacă pe mine mă caută, toate cele. Doar în ultima fază a Curții Supreme, mi-au fost puse întrebări. Asta ținând cont că pe mandatul de arestare de la americani este numărul meu de telefon. Pe mandatul de arestare de la americani sunt adresele mele cunoscute. Nu erau ultimele adrese, dar dacă mergeau la primăria din localitatea respectivă, primăria le spunea unde locuiam. Avocații spun că trebuia să se înființeze o așa zisă comisie rogatorie, adică să se ceară aprobarea țărilor europene și să se facă o anchetă în țara unde mă aflam, la momentul respectiv, România, Spania, Grecia, sau unde eram. Nu s-a întâmplat nici asta. Acum mai e o întrebare. De ce s-a întâmplat în Grecia? Ținând cont că eu veneam din Spania, am venit din Spania cu avion. Interpolul era după 9 iunie. Din Spania am mers cu avionul în Italia. Din Italia am venit cu avionul în Grecia. Nimeni nu m-a oprit, nimeni nu m-a întrebat de sănătate. Nimeni nu mi-a zis că am o alertă roșie, că mă caută Interpol. În schimb, când să plec, m-a oprit. Ok. Rechizitorii pe care l-au făcut americanii, după cum spun și ei, l-au făcut câteva zile înainte, ca nu cumva ca eu să scap nepedepsit. De ce cu câteva zile înainte, când îi spun că au probele de 5 ani sau de când spun ei că le-au? Cel puțin ancheta aia ancheta care s-a făcut în Senatul american e de prin 2015-2016. Declarațiile lui Casper și articolele lui Brian Krebs și ale altora sunt tot așa, din 2015-2016. Adică ei știau bănuiesc de atunci. Pe rus zic că l-au arestat tot așa de mult și iau la calculatorul, tot prin anii aia. Adică ei aveau totul de atunci. De ce oare cu câteva zile înainte de să se termine, să se prescrie faptele? Mă rog, trecem mai departe. În ce bază au făcut ei asta? În baza mărturiei agentului Faraz Imam. Cum spun și da? Bun, păi ne uităm la întrebările care au fost puse lui Faraz Imam în fața juriului, în fața acelor persoane care decid dacă aprobă rechizitoriu sau nu. Păi acel agent a răspuns afirmativ sau da sau similar de peste 120 de ori la întrebările procurorului. Întrebările nu au fost întrebări. Răspunsul era în întrebare. Puteți citi că vorba aia este public. După aia au emis mandatul de arestare cu semnăturile respective. Adică scrie că e emis de Angela Noble și semnat, dar de fapt e de biroul ei, adică de altcineva. De cine nu se știe. Bun. Mi l-au dat exemplu în acel răspuns pe un domn numit Rami Ghanem. Au căutat avocații mei despre Rami Ghanem și au găsit foarte multe detalii. Ei spun că mandatul lui Rami Ghanem a fost valabil când acesta a fost extradat din Grecia către Statele Unite ale Americii. Dar în fapt, Rami Ghanem, fiind cetățean american, a fost de acord să se ducă în America, să fie judecat în America. Și normal, nimeni n-a verificat mandatul lui de arestare, atâta timp cât el a zis, da, domnule, de acord să mă duc, n-a contestat nimic. Instanța l-a trimis fără a verifica mandatul lui de arestare. El n-a contestat acel mandat. Ok, odată ajuns în America, omul suferea de anumite boli, cetățean american. A cerut câteva luni de zile ajutor penitenciarului în care se află. Un penitenciar federal. Nimeni nu l-a băgat în seamă. L-au tot amânat.
După care, acesta, printr-un avocat, a cerut instanței de judecată să se ducă la medic. Deci a fost nevoie de intervenția unui judecător, la un judecător să dea un ordin că el să poată merge la medic. Wow! Acesta este Rami Ghanem, despre care spun, mi l-au dat dânsii pe care mi l-au dat dânsii ca exemplu. Ce să zic, nu comment. Pe lângă asta, Rami Ghanem a fost extradat pentru nu știu ce fapte. 3 infracțiuni, nu știu, 2, 1, nu știu exact. Pentru anumite infracțiuni. Când a ajuns în America, a fost condamnat și pentru altele. Adică maximul era, nu știu, 25 de ani, el a primit 30 de ani de închisoare. Adică americanii au încălcat, spun avocații, principiul specialității. Bun. Am terminat cu Rami Ghanem ăsta, care l-au dat un exemplu. Dacă ăsta e cel mai bun exemplu pe care îl poate da Departamentul de Justiție cu Rami Ghanem, căruia au fost încălcate drepturile la maximum, atunci no comment. Nota diplomatică la fel. Au făcut 2 note diplomatice diferite, dar cu același număr de înregistrare și cu aceeași dată. De ce? Nu știu. N-am înțeles. Au pus semnăturile cu mouse. Semnăturile unui judecător, unei doamne, cred că judecător, și semnăturile unui agent, unui domn agent. Cu mouse. N-am înțeles de ce. N-am înțeles. Plus altele. Tot așa, puse cu mouse-ul bănesc. Îi spun că am iubită poloneză. N-am avut niciodată o iubită poloneză. Nu știu cum arată o poloneză dezbrăcată. Ei spun că am avut pașaport belgian. N-am avut niciodată pașaport belgian. Tot ce am avut în Belgia a fost un certificat de înregistrare european pe care toți cetățenii europeni care se duc în Belgia îl au. Nu era un act de identitate, nu puteam să călătoresc cu el nici măcar în Olanda, era un card de tip E. Pentru cei care locuiesc în Belgia, cunosc, sau autoritățile, la fel. N-am avut firme în America niciodată. N-am fost în America niciodată. Ei zic că s-au ridicat anumite cecuri pe acolo, că mi-am făcut firmă în Hong Kong, că nu, n-am avut niciodată așa ceva. Am cerut ajutor ambasadei, Ministerului de Externe, instanțelor de judecată. Toți au fost negativi cu mine. De ce? Nu știu. Bun. Ce vreau eu prin aceste videouri? Rog, avocatul poporului din România, avocatul poporului din Republica Elena, Ministerul de Justiție din Republica Elena, Ministerul de Justiție din România, Ministerul de Justiție din Statele Unite ale Americii, Ministerele de Externe ale celor 3 țări, România, Republica Elena și Statele Unite ale Americii, agenții non-guvernamentale care se ocupă cu respectarea drepturilor omului și a drepturilor cetățenești. Curtea Europeană de Justiție, rog să verifice mandatul de arestare care a fost emis împotriva mea. Interpol, rog să verifice mandatul de arestare și documentele de la instanțele din Grecia. Iar pentru autoritățile din România competente, aș dori să fiu ajutat cumva de către dânsi. Vă rog să faceți ceva, să nu mai fiu un fugar, dacă voi fi fugar la momentul respectiv, sau să nu mai fiu o persoană persecutată pe nedrept. Cum sunt, de altfel, că de-aia fug. Nu fug de pușcărie, nu fug de autorități. Nu, fug pentru că mi s-a făcut o nedreptate. Vă mulțumesc tuturor, sănătate multă tuturor, sper ca totul să fie bine, sper că în curând să-mi pot revedea familia, prietenii. E o speranță. Sănătate multă și la revedere!